Cele trei taste funcționale ale oricărui device Windows Phone, vorbim de tasta Back, tasta Home și tasta Search. Să vă arăt imediat ce realizează fiecare dintre ele. Rulează Windows Phone OS 7.5 sau Mango, cum ați spus și voi. Ca și caracteristici hardware, că toată lumea vorbește acum de procesoare și de RAM și de plăci grafice ultra dedicate și mai știu eu ce, trebuie să știți că Windows Phone și Nokia Lumia 800 folosește un procesor single core tactat la 1,4 GHz și 512 MB de RAM. Astea sunt cerințele. Ce s-a întâmplat? A căzut ceva. Nu, era să... Deci, nu discutăm în niciun caz de, eu știu, procesoare dual, quad-core sau lucruri de genul ăsta, pentru că nu sunt necesare. Windows Phone este un sistem de operare adaptat pentru cerințe, hai să zicem, medii. Bun. De telefon mi-ați spus că n-ați reușit să-l butonați, dar un Windows Phone altceva decât Nokia ați avut ocazia să butonați, pentru că Windows Phone nu, ca sistem de operare... Aia vechi care le vindeau Origin. Pe vremea când era la... Era Windows Mobile și nu știu ce... Nu, Windows Mobile e cu totul altceva. Samsung Omnia, parcă. Omnia. Samsung Omnia, HTC Mozart, LG Optimus 7 sau ceva genul ăsta, 7. Da. Așa, pe mine mă interesează dacă sunteți familiari cu interfața de utilizare a sistemului de operare. Pentru că e, hai să zicem, ba da, pot să zic, complet diferită decât... E unică. Unică, într-adevăr, dar e total diferită de orice altceva mobile în momentul de față pe piață. Dacă e să ne referim la Android, iOS, Symbian, BlackBerry, ce mai e? Migo. Pentru asta o să mă duc până la frice. Mie îmi place să desenez. Te știi Nokia de spune. Ia după. Nu se mai vede să stea. Bun. Domnilor. Am să zic și domnișoarelor, dar n-am venit niciodată. Bogdan, din păcat. O să vă O să trag pe Windows Phone UI. Noi suntem familiarizați cu două termene, cum se zice. Corect. Noțiunea de shortcut și noțiunea de widget. Ce e shortcut? Da, scurtătură.